Salutare tuturor, este Terina și astăzi o să ne jucăm pe Brawl Stars. Bun, acum ar putea să se încarce, de asta se vede negru. Ok. Avem pe Amber aici. Să ne arăt aici niște chestii gratis. Eu aș vrea de aici să mi le iau pe Golden Beach ieftin și... Na. Deci nu. Deci ăsta e foarte șmecher și ăsta îmi place. El brun. Simbanita. Și Koalanita. Da. Ok. A apărut și skin-ul pe Shelly de Halloween. Aici. Da. Nu aici. Să mă așa. Oh, gata. Am făcut. Am luat banii în stație. Hai să-i băgăm. Să ne jucăm cu ei. Avem pe toate aici, dar nu știu. Aici avem de la niște bani. Vreau să ajung până la 10 azi. Să facem până la 10. Ok, să mergem. Tocmai n-am început să procesez, acum ieri mi l-am instalat. Și da, am 4 brawleri. O am pe Nita, Shelly, Colt și El Primo. Și vreau să primesc pe Rosa neapărat. Asta mai are puțin și moare. Și i-a murit. Lasă, le iau eu. Bun, Piper. Nu m-am uitat să văd cât mi-a dat, cred că mi-a dat 4. N-am Nu rămân aici, să iau gemuri. Dacă eu am cele mai multe. Așa bun. O să mă duc să mor pe ăștia. Vai spre să nu mor. 3, 2, 1. Gata. Am câștigat. Stai ce? Mă, serios. Mă mor pe Rosa și gata. Hai că nu-i gust de omorât. Gata, am omorât. Bravo. N-am luat eu, dar... Stai. Bun, gata. E bine. O ducem bine, nu e rău. Gata. Am câștigat în sfârșit. Da.
poate să... Am primit 2 mod noi. Super. Ok. Hai să jucăm cu Nita pe mapa de duel. Așa. Să intrăm. Nu e problemă, mă omor. Sau mă omoare. Da. Da, nu e mare problemă, pentru că, de exemplu, dacă stăm pe partea noastră, până acolo nu vine, știi? Că nu ca să nu pe partea noastră și poate de asta, dar... Mai stai să nu mor din nou. Eu nu vreau să mor. Da, mi-au omorât. Mi-au omorât. Cine căcicaș? Noi, șmecheri. Suntem șmecheri. Am puțin și primesc un pul. Dar vreau să joc pe Brawl Ball. Și aici voi juca cu Colt. Că Colt aruncă bine. Și cu da, deci nu. E un brawler bun. Ia uite. Nu e problemă. Uite, e rosa. Iată. Da! Am câștigat un punct. Gata, am câștigat. Da. Iar nu ți-am ca prieten. Hai că mai avem puțin și îl primesc pe Bull. Dar nu înțeleg de ce nu te am la prieteni. Nu știu. Gata, acum te am la prieteni. Hai că te bag. Nu, Atât. Stai mă, Vlad, că te bag eu. da, ți-am dat cerere de prietenie. Da. Hai să, pe ce mapă joci? Pe asta, da. Bine. Stai puțin să... Hai, let's go. Am dat ready. Da. Și cam așa. Jucam. Ok. Și s-a nici. Serios. N-am mai ajuns bine și deja am și murit. Doamne. Da. Eu trebuie să-l omor pe ăsta, da, mă. Îl omor eu. Am dat mingea la... Ia! Ha, a murit. Așa. Bravo! Hai! Eu trec cu ăsta. Fugiți împreună. Hai mă, ce ați făcut? Hai să lăsăm minge să fugă. Hai că el omor pe ăsta. Hai că trebuie să-mi dau ultimata repede. Nu, n-am reușit. Ultimata activată. Bravo. Și mi-o pun aici în poartă. Dai click.
Na, că pierdem. Bă, nu. Am avut eu ultima dată. Hai, Ultima dată. hai că eu merg în spatele cuiva ca să-l apăr. Bun, și eu. Am și ultima dată. Hai, du-te tu, că eu am murit. Aoleu, am murit. Am murit. Și eu. Dacă e bloc acolo. Bloc e bun. Hai că a luat mingea. Hai, hai în spatele lui. Hai. Mi-am murit. Gata. Gata, am dat un gol. A dat blocul de gol. Da, am văzut. Bun, mi-a omorât și ultima talico. Uite-l pe Brock, se duce cu mingea. Hai. Hai după Brock. După el, în caz de pierdere. Gata, o are. Nu mai are. Vai de mine. Gata, am eu. Bravo! Dar deja vom câștiga noi oricum. Gata, am câștigat. Bun. Bun, apasă pe Era logic că Brock a câștigat. Că numai el a aruncat goluri. Vai, am primit 36 de puncte. Gata, îl primim și pe Bull. Hai să-l luăm. Jucăm pe 2. Da. Bine. Joacă cu bol, că bol e bun. Da. Așa, bun. Și eu joc cu Gale. După aia o să primim pe Jessie și după aia pe Brock. Dacă ați auzit ceva de Gale, îl am. Ok. Din Megabox, 7 iteme. Îngrege Perico. Perico pe... Nu știu pe ce am primit gadget-ul atunci. Hai că intru acum pe... Gata, hai. Gata. Mai eu mapă de 2, deși aia e mai grea de jucat. E, dar eu oricum nu am. Mai ia și din viață. Da. E mapă de fantomă. Da, eu nu am pe aia. Te face să invizibil. Știu. Știu că am jucat pe... Aici am puțină viață, dar eu am și mai puțină viață. Nu, eu nu mă plâng. Mă plâng că am eu puțină viață. Vai, m-am întâlnit cu cei răi. Uite aici. Pa. Eu mor. Gata. Bun, avem și noi 6 de astea. Hai după mine. Da, pe aici mergem și oricum. Uite, punct. Un punct. Avem 7. Deja am văzut pe cineva. Uite-l pe Burley. Gata. Super, că mor. Am omorât. Am făcut fasole. Mai e primul. Cine e? E primul de omorât. A, simplu. Gata. Bun. A fost Steve. Am câștigat și a primit 9 trofei chiar. Am ajuns la Tyrer 11. Mai jucăm o rundă? I-am primit la Tyrer 7. Nu, aici ai Tyrer-ul. Astea nu știu ce îs. Da. Hai să mai facem una. Facem un gaci. Eu mai joc o rundă cu ăsta, cu Bull, că e bun. Bine. 7. Ar fi fain dacă l-ai maxat până la 7. Da, ar fi ce. Până la 8. Până am maxat eu cu Spike. Care îmi știu să joc cu Spike. Și de-aia nu prea joc cu el. Uite aici un... Da, cu Gale chiar aș vrea să... Dacă am un megabox de discurs sau
niște puncte. Vreau să le bag numai pe el. Uite aici cineva rău. Da, L-am da, omorât. l-am omorât eu. Vai, am întâlnit cu Rosa și am murit. Da, și eu cu. Oh, da. Fugi. Așa, fugi. Ce nanu. Tu ai văzut că era nouă legendară? Nu. Stai, că mi s-a blocat ecranul. Era Amber? Da. N-am văzut. Da, am omorât pe Nani. Ha. Nani era. Cum, Doamne, să omoare Nani? Nani era omorâtă pe Nani bine. Pe aia rea. Deci Nani e rău. A omorât-o pe Amber rea. O să pot omorâ între ei. Nu știu. Iar am murit. Bă, da, eu n-am niciun bine și am și murit. Da, lăși mă enervez. Uite cât fum. Mă duc în fund să mor. Du-te. Da. Mori, gata. Am aterizat în fum din cauza ta, că te-ai băgat în fum. Nu, Vlad, a murit. Trebuie să te bagi în fum. Nu știam că o să te Păi spun. dacă unde te pui tu, acolo o să aterizez și eu. Bum. Bine. Trebuie să pești cu degetul mic. Stai, să-l bag și pe ăsta. Chiar dacă nu știu cine e. E unul din altă țară. Na, nu poți. Da, nu pot. N-ai, pe mine deja. Bravo, bun ce ai, da. Da. Let's go! Ar fi fain dacă ți-ar putea deja o legendară. 7 iteme. Tara și legendară. Legendara Sandy. Sau legendara Crow. Stai, că eu trebuie să fugiți. Știi că... Eu stau chiar la fugiți. Știi că nebunul trage tot. Dați-mi bron, dați-mi bron. Gata, l-am omorât pe bolos. Zic că nebunul trage cu unul. Eu fug! Eu nu știu, eu m-am blocat. Dar nici nu știu ce să fac, așa că fug. Eu spun să fugi. Fug. Zic că nebunul trage cu unul. Hai că mi-ai băgat asta în cap. Fumul! Mă spawnezi. Doamne să te... Hai. Iar am murit. Puteam să omor pe Jackie și îți dădea 10 de alea. Acum tu ești cel care moare. Uite. Ha, am murit și eu. Zic că nebunul. Da, tot noi am câștigat oricum. Da, apasă pe aia cu degetul mic. Pe aia. A, dar tu nu poți apăsa. Zic că nebunul trage cu unul. Lasă. Vreau să fac până la 7, până la 10. Eu Am trebuie- zis că vreau să fac, da? Eu trebuie să fac până... Eu... Cred că o să fac astăzi și după ce o să termin videoclipul o să fac până la 10 și după o să mai fac puțin dacă pot. Și după... Da, eu Da. trebuie să iau un megabox. Dar nu pot să-l iau, că e la Trophy Road. Și Trist. evident că la Trophy Road îmi dă mai puține trofee decât aici, jos. Ha, Ah, de ce e supărat? nu știu. Hai, joci? Am mai și eu la nimereală, da. Hai. Știu ce mai putem juca. Asta. Ce? Pe Brawl Bar? Pe Brawl Bar? Dar eu nu vreau pe Brawl Bar. Bă, pe Brawl Bar. Haide. Da, nu știu Brawl. Am scos.
Tu ai intrat pe mapă? Nu. Acum am intrat. Bun. Muri. Hai. Mâncări. Mâncare, bări. Ne luăm băcare. Așa, băcare. Doamne, mai am foarte puțină viață, mă ascund. Gata. Crezi că eu nu mai am puțină viață? Da, eu am... Haide să mă încarc și după merg. Gata. Fugi de Frank! Fugi de Frank! Fugi de Frank! Iar mi s-a blocat asta. Oh, băi. Mă supără rău că mă blochez. Ha, l-a omorât cineva pe Frank. Cred că eu, că eram cea mai aproape. Tu, ala mă. Da? Da. Nu știu. E nebunul, da, trebuie să avem grijă la Frank. Frank e bun. Frank e Frank. Pleacă. Nu-i... Bă, dar eu unde sunt? Că nici nu mă Gata, văd. l-am omorât eu pe Frank, avea foarte puțin. A, eu am murit. Asta nu Oh, puteam. mă, și m-a omorât Brock rău. Uite câte avem. Și murim. Eu n-am murit. Cine are punctele multe. Eu n-am murit, dar m-am dus pe partea celor răi. Dar în spatele lui Frank m-am dus. Era omoară cu bun. Bravo. Frank, fugiți. Dar du-te încolo așa de Frank. Că tu toată ziua ne omori. 12, 5, 4, 3, 2, 1 și era să cad pe scaun. Aveam 12 gemuri, dar am murit eu așa că... Băi, dar eram... Mi-am avut rău. Joc cu cineva unde am multe trofee pe el. De ce, doamna? Asta. Multe trofee. Oh, cam multe. Nu, nici asta. Gata, asta. Nu știu, dar nu joc pe trofee, joc așa, cu Poco. Bine. Joc cu Poco, că n-am mai jucat de mult, am puține trofee pe el. Bine. Ok. Nu știu cât e... Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și share și să nu uitați să vă abonați. Și nu uitați că astăzi la ora 9 pe Disney Channel începe Zombie 2. Uitați-vă, Cliffmaker. Pa, pa!